Noi de aici nu stăceam. Părinții nu-l lăsăm. De barbă. Părinții ne-l dăm de la noi. Mai mari. Nu-s mascați? Ei, ăștia jandarmi veniți cu Lugan. Dumneavoastră, domnul doi. Dacă vine mascată, Auziți? Dați-vă cât mai aproape. Cât mai aproape, cât mai aproape. Hai, veniți în coadă. Strângeți rândul. Strângeți rândul. Dați-vă și acolo? Noi bătrânii stau cu tașă, nu? Eu mai dai asfundă cruce, n-am scos nicio cruce. Unde e cu camera? Pregătești? Hai cu camera, frate. Dă-i pracăna pentru vodă, dă-i drumul acolo la... Încă ceva, nu avem un microfon. Vă rog, auziți? Hei! Nu mai scoați. Alo! Vă rog, fără violență, fără scandal. Fără să provocați. Nu. Băi, ascultă! Auzi, du-te și liniștește pe ăla, că să nu sară, că e atât așteaptă-ți. Trage-l încoace. La Petru Vodă, la... Auzi? Atât așteaptă. Auzi, nu-i vorba de frică. Nu-i vorba de frică. Ei asta vor, să sărim la ei, ca să aibă motiv. Auzi, ei n-au dreptul să intre până au acte. Nu-i nevoie să ne batem cu ei. Nu ne batem cu ei. nu umblăm cu prostii. Nu știu să caute, n-ați căutat aici. Și acum am amint. Nu are cineva, noi stăm aici, nu plecăm Să pleci de aici, că se iasă. Dacă avem avocat în fața acolo. Băi, frate, nu mai filma acolo, vezi de treabă. Stai cu mine. Hai de YouTube ceva. Ai mai văzut actori? Îți dă treabă de Crăciun asta, a? Ia și de-a acolo. Lumea trebuie să păstreze calcul. Și calcul. Da, așa este. Da, dacă e păcăleală. Să nu-i provocăm, vă rog foarte mult. Lasă nu mai filmeze. Dăm aici până o săptămână. Să faci și treaba poliția, dar să nu mai iei din mână să mă arunci jos. Da, dar să intre soții. Fac puțin. Vine fulgerul din cer, acușa. Fac puțin. Dă capul al toți. Da, așa trebuie. Să nu vorbim, să țipăm. E mai bine așa să faci. Doamnă, pentru biruință, mulțumire, izbăvindu-ne din nevoia ducem ție, născătoare
viață cu adevărat, să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce-și mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pre tine cea